v-am regăsit și azi voi vorbi despre cum să vă fac... Mă scuzați. Cum să te urmărească Herobrine, adică Sigil. La mine. Dai ce nume vrei. Eu îi dau Mi. Și băgați 1, 2, 3, 4. Down, survival și ați intrat. Uitați. Opera de artă. Dacă v-a plăcut episodul de azi, dar nu, vreau să vă anunț că în următorul episod fac o serie de toate Final Freddy-urile. Dacă vreți, dați un com sau măcar un like și abonați-vă la mine. Sper că v-a plăcut episodul de azi. La revedere!